Urmează să-ți spun ceva ce s-ar putea să nu-ți prea placă. Însă, cumpăratul compulsiv este încadrat în categoria adicțiilor. Și acesta este și cadrul de la care pornim când discutăm despre acest subiect. A ne abține din a face ceva ce ne alină suferința, dar fără a avea încă o practică a unui comportament nou pe care să îl punem în loc, cel mai probabil ne va sabota în momentul în care nu vom ști cum să procedăm cu gestionarea emoțiilor noastre și vom ateriza din nou în plasa aceluiași comportament adictiv de a cumpăra lucruri.